Kazahstan, țara în care pe aceeași stradă poți întâlni o moschee și o biserică ortodoxă. Tatăl este musulman, iar mama creștină. Sau invers. Copiii merg, pe rând, la ambele lăcașe de cult. Familiile sunt constituite de-a lungul vremii în contextul evenimentelor care au marcat acest spațiu. Deportări, lagăre de prizonieri, armata sovietică, detașamente de comsomoliști, politica comunistă de migrare a popoarelor în spațiul Uniunii Sovietice. Oamenii care au ajuns în Kazahstan, în diferite împrejurări, au rămas aici să-și ducă veacul, căsătorindu-se, născând copii, încercând să-și facă o viață frumoasă. Astfel, în cele 10 zile petrecute în Kazahstan, în programul Expedițiile Memoriei, echipa noastră, venită din Republica Moldova și România, a întâlnit zilnic connaționali. Ребенок Советского Союза, наверное, если этот ответ будет как бы емким. Большую часть приходилось разговаривать на русском языке, вот, в детстве, соответственно. Ну и уже как в зрелом возрасте, скажем так. Я родился в Караганде, затем, значит, мы уехали в Молдавию, долгий период жили там. И поскольку отец был механизатор, работал водителем, был бригадиром колонны, и мама работала в торговле. И вот Советский Союз, как сказать, тогда пинали постоянно туда-сюда. И когда уже жили в Молдавии, мы жили в село Салча, это Шалданевский район. Значит, родителям сделали опять предложение вернуться в Караганду, давали квартиру, повышение заработной платы, должности и так далее. Это был 86-й год. Ну, соответственно, мы переехали опять назад в Караганду. И поскольку здесь как страна многонациональная, и все в основном разговаривают на русском языке, поэтому не было большой практики в детстве хорошо выучить свой родной молдавский язык. Ну, к сожалению, так. Жена разговаривает на молдавском очень хорошо. Ну, я, к сожалению, два слова по-русски, два по-молдавски. А где и как вы встретили жену молдаванку? Ну, это в процессе работы. Значит, когда-то давно с Андреем Михайловичем мы тоже открывали компанию и хотели заняться молдавской продукцией, чтобы реализовывать молдавский продукт на территории Казахстана. Вот. Я сделал запрос в мэрию Кишинева, мне пришел ответ, мы стали общаться. Общаться сначала по переписке, затем я поехал в командировку в Кишинев, встретились, увидели друг друга, поговорили. Ну, а вы сначала переписывались по работе? Да. И в результате, в общем, забрал молдаванку сюда. Крещен в Молдавии, венчан в Молдавии. Молдавская музыка в душе 24 часа играет. Ну, так и у меня, наверное. Ну, незнание языка, конечно, коробит, но, тем не менее, я не стал ни китайцем, ни корейцем, остался молдаванином. Ну и, опять же, в предприятие, поскольку оно наше личное, мы приглашаем тех специалистов. Ну, конечно, хотелось бы, то, что, может быть, вы уже увидели, да, это люди те, которые как бы ближе к нам, ближе по крови, по менталитету и так далее. То есть это молдаване. Мы просто уже определенный период времени живем вместе, с друг другом общаемся. Вот, по возможности стараемся отмечать все традиционные национальные праздники и так далее. Ну, поэтому получается вот такой костяк. На орашу есть апроксиматив ваша официал, но масса вроде 3,5 де ромын, ну да, мы мульт молдавин, да. Ромын, кам, așa, așa, adică noi știm unul cu altul. Care au fost deportați, de-amă ei, aproximativ toți, de-amă, decedați. Da, decedați, duți din viață. M-am căsătorit la Moldova și soția mea, adică tatăl ei, e, prin ce ani, pe anii 53, 4, 5, nu mai țin minte, lucrat prin tot în orașul ăsta, au făcut cunoștință cu idei de-am cu soacra mea și de atunci și adică soția mea e născută aici în orașul ăsta. Fiica mea e născută la Strășeni,
Piciorul meu născut aici și așa. Și aveți așa o... Da, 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 da. În fiecare an, adică aproximativ mă steră în fiecare an să mă duc la Moldova, mă spune, acolo sunt frații mei, ideamă, părinții nu-s. Da, aici cum vorbiți în familie? Rusești. Rusești. Da. Vorbind rusește, moldovenește, ori românește, cei care vibrează într-un fel anume s-au asociat aici, în Kazahstan, într-o comunitate intitulată Dacia. Ne-am fixat întâlnire cu ei la Muzeul Ținutului Natal din Karaganda. Ne-au povestit despre istoria acestei țări, despre contextul în care au ajuns aici. La standul cu cosmodromul Baikonur ne-au vorbit cu mândrie despre faptul că în meniul cosmonauților intră și preparate din Republica Moldova. N-au uitat gustul bucatelor de acasă, deși unii și-au cam uitat limba maternă. Firesc, scopul principal al membrilor asociației este să păstreze vie limba română aici, la mii de kilometri de țară. Limba intră în om, eu cred că odată cu laptele de la mamă. Și e imposibil să uit limba. Am găsit un moș, Andres Kazgan, în 1920 născut, care tot așa vorbește limba. Cu toate că n-avea cu cine vorbea, fiindcă au fost 10 ani de lagăr stalinist, o primit. Și totuși vorbește limba. Datorită ex-ambasadorului României, care a fost în Kazahstan, Vasile Soare, deci ne-am întâlnit cu ambasadorul și am hotărât să facem, deschidem o societate aici. Erau mai multe dezbateri. Păi că noi suntem moldoveni, că noi suntem români, că nu știu ce. Și atunci eu personal i-am întrebat care sunt strămoșii voștri. Și moldovenii au zis că sunt dacii și românii tot au zis că sunt dacii. Atunci zic, hai să ne numim dacii și terminăm cu toate dezbaterile astea. Deci societatea Dacia este ca un... Eu știu, ca un șivoi de aer curat, adus de acasă, de la patrie, unde omul poate vorbi, se poate expune. În primul rând este păstrarea limbii, identității, culturii, istoriei și tot ce este românesc, tot ce este spiritual. În Kazahstan se mai sărbătorește și ziua limbelor, nu a limbii, dar ziua limbilor, popoarelor din Kazahstan, unde, vreau să spun eu că noi am ieșit primii, tot timpul la așa festivaluri, toți vorbeau ori limba engleză, ori rusă, ori limba kazahă. Noi am fost primii care am ieșit și am citit balada Miorița și le-am arătat la toți ce frumoasă limba avem. Pentru noi tricolorul este un simbol, este o apropiere de patria mamă, și este un simbol care îl păstrăm. Practic toți membrii au simbolurile astea. Noi le-am adus la toți din România. Trei de ani de acum sunt aici. Limba mea niciodată n-am să o uit și obiceiile care le-am apucat de la părinți, eu le țin până în ziua de azi. Când e sărbătoare mare, mă duc la biserică, când acasă citesc ceva. Duminica nu gătesc mâncare, încălzesc ce fac sâmbăta, pâine nu tai duminica. Așa am apucat de la părinți, așa și țin. Așa am apucat de la mama, ea este din România. Noi când am venit în Basarabia, înainte se numea Basarabia, în Moldova. În ce an? În 58. Eu aveam 10 ani. Mama mea s-a dus din viață, 3 ani în urmă, avea 89 de ani. Bunica din România a trăit 107 ani. Bunelul 110 ani a trăit tare vechi. Și ei acolo au fost tare bogați. Părinții mamei au fost prim bogătași în România. Aveau și pământ mult și în Basarabia pământ au avut acolo și restoranul, au avut și fabrică de uloi și fabrică de tricotaj și pământ. Vite, foarte bogați au fost, tot au luat la comună. Aici sunt copii, aici am doi ficiori și o fiică, un ficior în Belorusia trăiește, o cea mai mare fată trăiește în Germania și a doua fată trăiește în la Chișinău. Deci aveți copii prin toată lumea? Da, prin toate țările, 6 copii am. Am 12 nepoți și 2 răsnepoți. Și cum vă întâlniți aici comunitatea românească de aici? Ce foarte bine. Foarte bine. Așa ne place, foarte mult să ne grămădim.
care și ce aducem, facem așa o masă bogată, stăm, vorbim care și ce are, știm toate noutății de la România, ce acolo se face, cine și cum, tot, e foarte bine, îmi place așa, așa comun, îmi place. Ne îmbrăcăm toți în haine românești, avem aici costumuri, sunt toate și foarte vesel, foarte bine îmi place. Școala este, iată, nepotul foarte tare străi, sunt mai mulți copii, sunt care s-au dus de acum de aici, învață în România și el cu nerăbdare așteaptă termine clasa 9 și se duc toți în viață. Există această școală de duminică a Asociației Etnicilor Români din Caraganda. Aici am lucrat cu persoane, să le spunem studenți, de diverse vârste. Cea mai tânără studentă are 6 ani, este nepoata poetului Simeon Plămădeală. Și cel mai vârstnic, cred că are 70, deci o plajă extrem de largă. În opinia mea sunt 3 dimensiuni sau 4 dimensiuni importante. Una este cea istorică și în acest arhipelag gulag, cum l-a numit Solzhenitsyn, am descoperit o istorie destul de tristă a multor oameni de diverse naționalități care au suferit enorm, printre care și etnici români, moldoveni, din Bucovina și așa mai departe. Apoi există o dimensiune culturală. Și aici domnul Nicolae Pușchi se străduiește să mențină această vie, această tradiție prin folclor, dansuri, prin participarea la diverse evenimente. Avem și un sprijin deosebit din partea ambasadei române la Astana. Apoi există o dimensiune, să spun, socială sau în sensul că sau antropologică, în sensul că foarte mulți etnici români încep acum să își caute rădăcinile, să se reancoreze, să învețe limba, să găsească modalități de a fi în legătură cu România. Și ultima, există o dimensiune lingvistică. Limba e un semn identitar, este mijlocul prin care se transmite cultura și de aceea a rămas un simbol al identității. Cel mai mult m-au impresionat oamenii, adică moldovenii, românii care locuiesc aici, dar nu au uitat cultura, limba, nu au uitat tradiția noastră pe care o purtăm și o păstrăm noi. Aici, la mii de kilometri, ei totuși sărbătoresc aceleași sărbători pe care le sărbătorim noi acasă. Au aceleași tradiții, adică discutând cu ei, am văzut că nunțele le păstrează. Tradiția nunții moldovenești o păstrează și aici. Și au fost și momente în care eram impresionată de tandrețea cu care vorbeau despre țara lor natală, de dorința de a se întoarce înapoi, dar totodată și de problemele cu care s-au confruntat aici. În drum spre casă am revenit la Almaty. La gara ne-a așteptat Valera, șoferul nostru destoinic și ospitalier. Ești acasă? Oia să-ți sun, când ați ajung la Pitașchel, ca să vină să-ți sun. Hai, pa! Ne-a făcut cunoștință cu Ion Groza, un moldovean care și-a plantat un nuc în curte, deși nu este caracteristic Kazahstanului această specie. El a demonstrat însă că îți poți face o bucățică de acasă și la mii de kilometri distanță. Ia-te, ce-i scovăl la... Ia-te, ia-te. Gata, oferți?
Să luăm ceva, să gustăm. De acolo ori de ce o dieți? De ce se mai este? Este gata... Am gata nimic, am turn încolo. De la școală. Ia fiți sănătoși! Așa au murit! Noi bun, bine v-am găsit! Aici sunt băieți de la 4 universități. Două din România, de la București, de la Iași, și doi de la Universitatea de Stat, că este de la Universitatea de Stat istoric, și fetele cel două de la Creangă, de la Universitatea Pedagogică. 30 sentimbrie a fost ziua din noștri, 65 de ani. La mulți ani! Da. Și ea că am pisat la desis la... 65, da? Da. 6. Trage din chișcă și uite. Ne bucurăm și mulțumim că ne-ați primit aici acasă. Chiar aici în Beci, în moldoveni au făcut întotdeauna treburile cel mai important. Fiți sănătos! Azi isполняется моему отцу, которому в Молдавии 100 лет. Сегодня. 100 дней, да. За дня рождения, 14 года. Да позже, да, маришь. Да, я говорю, я почему, когда он сказал, говорю, давай, пускай. Пи луку исто, бечу исто, уфост, можем отдать иди в отряд космонавтов. Космонавт сказать. Космонавт. И в него до повинка. Но. Ее, ну, крат в отряд спущанку космонавта, для Карла Москва. Шайша и, ну, тот... Дорнио, ой. Nu, Doamne. În toate... Valera, în tot anul, anii aici. Eu dă sigur, cu dânsul. Să всем, вообще-то, из румынского космонавта, знаю, и польского, и американского. Здесь был съезд, конгресс космонавтов всего мира. У нас здесь было. Хабец. Ești să de aici, da? Hai să местные. Фамия făcut. Ține. Вот космонавт, вот смотри, космонавт написано. Надежда Яноша Грозде, на добрую память. Вот Царькова Генка, это этот индус. Ce m-a impresionat foarte mult este faptul că moldovenii de aici au păstrat tradițiile. Și-au păstrat felul de a-și amenaja casele, diferite suvenire, diferite meleuri care sunt în casele lor, au un fel de specific moldovenesc și ei duc dorul mâncării de acolo și chiar o prepară de multe ori. Era o doamnă Anița din satul Carabas și ne-a rugat, atunci când veți veni data viitoare, vă rog să-mi aduceți făină de porumb ca să vă prepar mămăligă și alte lucruri. Mulți duc dorul la bomboanele de aici, o altă doamnă ne-a rugat să-i aducem muzică populară. Frate Moldovanie! Здравствуйте, Вирджилий меня зовут. Очень приятно. Роман, да? Здравствуйте. Мы сколько? Час, два, три будет. Ну, час мы еще, наверное, на Чембулаке были? Нет. Не были. Și aici am ajuns tot cu Valera la invitația lui Ionu Groza. Acest luptător de altă dată rămâne și astăzi aproape de sport, fiind fotograful oficial al complexului. În Moldova eu am trăit numai 15 ani și am demonstrat la Donbass. Eu sunt sportsmen, dar eu m-am zis sportă pe 30. Și în Moscova, la Moscova m-am întâlnit cu un trainer de aici, m-a preglăsit încoace și am venit să... Обещали много, но дать не шулях ничего. Сколько яй? Три. Три боец. Уно мясо с Ватсенком, колледж. Маймаре дема в Укрязе. Укрязе ластово. Начальник ластово. Начал Маймаре, я говорил, он сибирный шумбе. Якобы перед мной, но видимо, это мунти село Маймаре, гора самая высокая, высота 4080 метров над уровнем моря. Вошеп тя на поепс, радикат пидынс, тя радикат наш президент Назарбаев, Ангола. Пижос, пижос, да, пку.
Я сам родился в Казахстане, родился, и у меня мама приехала с Молдавии. Это где-то в 46-47 году. Вот. Ну, это Балхаш, это Сарышаган, это Майынкум, это Мынарал. И вот в Мынарале родился я. И она вышла замуж за... Да, да, да. А вы чувствуете, что у вас есть молдавская кровь? Или как вы это чувствуете? Ну, я не знаю. Я в общем-то, в Казахстане всю жизнь прожил. Я, наверное, больше себя чувствую казахом. Но с молдавской кровью. У меня мама покойная. Она умерла у меня в 80-м году. Но вот если, допустим, вспомнить, да, ей даже не с кем было поговорить. Но она разговаривала. Я как-то вот этот период хорошо помнил. Еще был сам маленький, она пела песни. Она все-таки сохранила язык. И потом там была одна семья молдавская, и она часто туда выезжала. Ей нужно было общение, ей нужно было поговорить. И, ну, я, к сожалению, языка молдавского не знаю. А сам вот я через это прошел. И мне хотелось бы сегодня, ну, объединить молдаван, чтобы вот как-то сохранить вот эти традиции, обычаи, чтобы молдаване как можно больше общались, чтобы сохранить эту культуру. Ну и я вот сейчас так смотрю на эти вещи, мне это удается. A fost important să am deci o agendă care să fie interesantă pentru voi toți, pentru echipele de filmare în primul rând. Dar probabil, și am să spun lucrul ăsta cu sinceritate, cel mai mult m-a impresionat Medeu și baza olimpică, pentru că știam de ea, știam că este cea mai bună bază olimpică de iarnă din Uniunea Sovietică. Am văzut lucruri absolut superbe și felul cum kazahii au reușit să mențină această integritate a infrastructurii de tip sovietic și să o redimensioneze, pentru că este una din locațiile care vor fi probabil gazda Jocurilor Olimpice de iarnă din 2022. În rest, desigur, am trăit probabil în reluare emoțiile voastre, pentru că felul cum deci v-ați exteriorizat, studenții mai ales, istoriile care... Iar omul care m-a marcat, oamenii care m-au marcat cel mai mult a fost acel moldovean care ne-a dus la el în Beci cu istoria cosmonauții, care... Deci această menținere acestui spirit nealterat, deci indiferent de contextul în care te afli, asta este esența lui de român, de moldovean, așa cum Beciu și raportarea. Și desigur șoferul nostru, care avea o dezvoltură nealterată de specificitatea kazahă, definitiv este un dialog cu mulțimea aceasta de români, moldoveni, care prin expedițiile memoriei au simțit că nu sunt chiar uitați, iar noi am făcut tot ce ne-a stat în putere pentru ca ei să simtă, deci, că vine cineva de acasă, iar felul cum am fost și tratați, emoțiile care le-am provocat, m-au convins că, de fapt, aceste expediții a memoriei le-au dat o șansă să se regăsească în identitatea românească, moldovenească, să înceapă să vorbească românește. Și lucrul ăsta mi se pare deosebit de important.